Bun găsit, dragi călători! Aș vrea tare mult să facem împreună un exercițiu de imaginație. Sunteți pregătiți? Ei bine, iată, sună cam așa. Stai liniștit pe hamacul tău sub soarele auriu, iar în fața ta se deschide o priveliște absolut uluitoare asupra oceanului turcoaz, iar în mână ai băutura ta preferată. Nu e așa că sună absolut divin? Ei bine, acest paradis luxuriant există pe Terra. Este vorba despre Maldive, una dintre destinațiile de lux preferate de către toți turiștii internaționali, pentru apele sale de un verde turcoaz și de albastru care își schimbă întotdeauna nuanțele. Este pasiunea tuturor iubitorilor de snorkeling și de sporturi nautice și, mai cu seamă, una dintre cele mai luxoase destinații de pe glob, așa cum vă spuneam de altfel și mai devreme. Ca să nu mai vorbim despre faptul că există foarte multe atracții turistice extrem de interesante, chiar spectaculoase unele dintre ele, în Maldive. Desigur, o vacanță aici nu doar că este perfectă, dar aș îndrăzni să spun că este paradisiacă, pur și simplu. Așadar, împreună cu prietenii noștri de la Destine Holidays, brokerul tău de vacanță, am pregătit câteva oferte spectaculoase în Maldive. Le vedem împreună imediat. Primul hotel aflat în ofertă este unul de 4 stele și anume Kuredu Island Resort cu pensiune completă, iar tariful promoțional pe care l-au pregătit prietenii noștri de la Destine Holidays pentru un sejur de 7 nopți cu zboruri săptămânale din București pleacă de la 2079 de euro, preț redus de la 2219 euro de persoană. Haideți să vedem împreună care sunt facilitățile cu care ne întâmpină Kuredu Island. Hotelul Kuredu Island Resort and Spa se află la doar 2 metri de plaja cu nisip alb din insula Kuredu, parte din atolul Laviani. Complexul pune la dispoziție 383 de spații de cazare amenajate în bungalouri și vile pe malul mării sau în mijlocul lagunei deasupra apei. Toate spațiile de cazare sunt dotate cu aer condiționat, ventilator în tavan, TV LCD, minibar, telefon, facilități pentru ceai și cafea, uscători de păr, halate de baie, papuci și baie proprie cu duș. Vilele pe apă, construite pe piloni, oferă în plus șezlonguri pe terasă. Vilele cu piscină sunt dotate cu jacuzzi, dressing, ponton de lemn, piscină și terasă amenajată cu șezlonguri. Proprietatea dispune de 4 restaurante ce oferă o gamă variată de preparate delicioase, inspirate din bucătăria locală, și bar la piscină, unde se pot servi sucuri de fructe proaspete. Hotelul Kuredu Island Resort and Spa are piscină exterioară, sală de fitness, centru wellness, snorkeling, scufundări, caiac, biliard și teren de tenis. Pentru copii există teren de joacă și servicii de babysitting. Al doilea resort este tot unul de 4 stele. Este vorba despre Meru Island Resort, iar tariful promoțional pentru un sejur de 7 nopți pornește de la 2049 de euro de persoană, redus de la 2199 de euro de persoană. Aici aveți pensiune completă inclusă în prețul de pornire și zboruri săptămânale din București către Maldive, destinația paradisiacă pe care o prezentăm astăzi. Dar cel puțin eu sunt foarte curioasă să văd care este atmosfera acolo la Meru Island Resort și cam cum arată camerele. Dacă sunteți și voi curioși, rămâneți cu mine și le vedem împreună imediat. Meru Island Resort and Spa este situat pe insula Meru și are 284 de camere împărțite în 6 categorii, dintre care puteți alege ceea ce este cel mai potrivit pentru vacanța voastră în paradis. Hotelul oferă acces gratuit la internet Wi-Fi în întreaga proprietate. Complexul are 2 piscine cu apă dulce amplasate pe plajă, un loc de joacă pentru copii, recepție cu program non-stop, serviciu de babysitting, un centru de afaceri și un magazin de suveniruri. De
asemenea, complexul oferă o zonă de plajă privată, unde oaspeții pot desfășura diferite activități, precum golf, snorkeling și windsurfing. Aeroportul internațional Male se află la 37 de kilometri de proprietate. Ei bine, dragii mei, eu îmi iau la revedere de la voi acum, dar nu înainte de a vă spune că numărul de telefon afișat pe ecran vă stă la dispoziție întotdeauna, la fel ca și adresa de e-mail a prietenilor noștri și, desigur, site-ul destine-holidays.ro, unde puteți consulta toate ofertele și destinațiile absolut minunate pe care le au în portofoliu prietenii noștri de la Destine Holidays. Până la următoarea noastră întâlnire, nu uitați să vă transformați viața într-o poveste frumoasă. Vacanță plăcută!